Coboară jos. Cât am prostul! Dar s-a dus sonorul! Mergi? Nu. Întărâtă, bă! Cam un minut așa, dă-i, nu! Oh! Bă, vezi să vede numărul la mașină, bă! Și... Hai, bă, mai dă-i! Mai mult, șpiță, mai mult! Hai, din toate puterile tale! Hai, mă, mai dă-i! Atacă! Dă-i șpiță tu! Du-te pe ăla! L-ai zis că o să enervează de binele atunci. Hai, mă! Ce ne-ai faci, mă?